Salut! Astăzi vom vorbi despre rinoceri. Să începem. Rinocerii, familia Rhinocerotidae, reprezintă o familie de mamifere imparicopitate. În prezent, există doar 5 specii supraviețuitoare ale acestei familii. 2 dintre aceste specii sunt native Africii și 3 Asiei de Sud. 3 din cele 5 specii, rinocerul javanez, rinocerul de Sumatra și rinocerul negru, sunt amenințate critic. Rinocerul indian este amenințat. În sălbăticie există mai puțin de 2500 de indivizi. Rinocerul alb este clasificat ca vulnerabil, cu aproximativ 14.500 de indivizi în sălbăticie. Mulțumim! Să dați like, share și subscribe pentru mai mult content.